Sărut mâna, mamă. Știu că nu arăt prea des sentimentele mele ca și copilul tău. Însă asta nu înseamnă că s-a schimbat ceva în mine pe măsură ce am crescut. Astăzi este ziua ta, iar tu fiind departe, acesta este cel mai simplu dar pe care ți-l pot oferi. Îți mulțumesc pentru tot, la mulți ani. 20 de ani în urmă, eram un nou născut, pregătit să intre în turmă. Fără urmă au trecut ani și m-au făcut mare. În capul meu se ridicau deja semne de întrebare. Cât de mare este lumea? Cine este Dumnezeu? Cum este să fiu mare și oare ce voi fi eu așa de greu? Îmi răspundeam la întrebări când vedeam în ochii mamei mult prea multe supărări. Prea multe stări ce mă făceau să aleg și nu înțelegeam. Mi se vorbea despre minuni, dar niciodată nu credeam. Nu mai voiam să fiu copil, voiam să-mi iau viața în piept. Când persoane importante începeam să pierd, începeam să cred că viața e de fapt un test ce trebuie să-l completez. Pe măsură ce cresc, mama zicea că vezi tu, tu să-ți vezi de treaba ta, să tragi mereu pentru tine și nu la răul altuia. Că viața asta e grea, vreau să te pun pe picioare, s-o duci mai bine ca mine când o să fii mai mare. Acum țin să-i mulțumesc pentru iubire și răbdare, pentru grija să am un suflet și o pată de culoare. Realitatea doare că am crescut fără tine, dar știu că toate s-au întâmplat ca să îmi fie bine. Acum privesc la tine, același chip luminat, dar prea obosit să cred că ceva s-a schimbat. M-ai schimbat pe mine, mamă, prin a ta iubire, și ăsta e un sentiment care ți-aduce mulțumire. Ai clădit un om care îți este veșnic dator, iar chipul tău rămâne imprimat în suflet până mor.